Asta e poarta a patra a cetății, acum scrie undeva la Prodan. Că aici s-a spânzurat Crișani. Sub poarta asta, să dăm un căpele, acolo a fost închis. În răscoala lui Horea, lui Prodan. Să mai zic, uite că are numai un turn, turnul din dreapta. Ăla din stânga se numește turnul Tiunghite. Unii spun că pe la 1603 a fost un război pe aici al lui Moise Secuiu, s-ar fi distrus turnul, dar atunci apare în documente numai că o ars acoperișul catedralei. Turnul probabil nu s-a construit, a rămas așa cu turnul ăsta ciuntit. Apoi acolo vezi că partea aia de acolo e numai un acoperiș, n-are etaj, are numai parterul. Probabil au avut și primul etaj, ca cealaltă formă a clădirii. Acum pe la 1849 a fost cetatea înconjurată, au tras insurgenții lui Coșu cu turnul și apare că au făcut distrugeri mari la... Aici era reședința episcopală. Probabil că au vrut să dărâme turnul catedralei. Probabil că partea aia superioară de acolo au distrus-o atunci. N-au mai refăcut. Urme de turn se găsește pe turnul catedralei. N-au nimerit numai turnul, au mai nimerit și în dreapta. Pe aici au distrus, aici era casa comandantului cetății. Au mai tras. Era mănăstire franciscană, unde s-a înființat regimentul de Geniu. Na. Apoi, e totuși un monument vechi. Acum, unii l-aduc mai devreme, alții mai târziu. În orice caz, cred că în forma actuală, în cea mai mare formă, pe la 1300 se găsește numai două documente. Unul din 1291, care spune construirea acoperișului, un contract care se încheie cu niște meșteri sași de aici de pe lângă Alba, care spune construirea acoperișului, și unul din 1287, care spune înălțarea turnului. Apoi, părerea mea e că în forma asta e spre anul 1300 terminată. Unii o dau mai devreme. Cea mai mare parte. Mai sunt acolo goticul, timpuriu, romanicul, mai ne putem lega de niște date. În 1241 a fost o invazie tătară, au distrus tot pe aici. Mai fost una în 1285, de aia nu prea se știe prea multe, dar de aia din 1241 avem relatările unui Rogerius, care spune că Alba Iulia a fost prefăcută în scrum. Apoi toate documentele care să rămână despre construcția catedralei și care ne putem lega nu mai există. Monument frumos, merită vizitat în interior. El a fost catolic, apoi prin 1556, cam pe atunci, jumătatea secolului al XVI-lea au devenit protestanți, întâi unitarian, după aceea reformat, și apoi ăștia, cum nu suportau chip cioplit în biserică, au distrus cam tot ce a fost. La 1716 au devenit catolică și atunci aici se construia cetatea. Meșterii ăștia care lucrau la cetate i-au dus înăuntru să facă niște elemente specifice bisericii catolice. Au făcut niște altare cu statui. Pictura nu prea era specifică bisericii catolice, era specific ortodox. Mai mulți statui din astea au făcut. Bun. Deci asta e partea a patra a cetății, cum îi spuneam. Aici apare la Prodan, că s-ar fi spânzurat Crișan. S-a spânzurat sau l-au ajutat ăștia să se spânzure. Na. Apoi, în față,
a fost terenul de instrucție a armatei. Când s-a construit cetatea, între 1000, construcția propriu-zis a început în 1715-1738, da? S-a mai construit și după aia câte ceva, dar atunci ai cam prinsă în documente. Apoi, înainte de 1714, a fost orașul Alba Iulia. Era o stradă care mergea în sus și după aceea niște strade mari, niște străzi laterale. E o conscripție de pe vremea principiului Apafi, parcă 1683, în care zice ce case sunt, ce străzi sunt pe aici. Apoi când austriacii au construit cetatea, ei au vrut să fie între cetate și deal un loc gol și atunci au mutat orașul de sus în partea de jos, le-au dat la oameni loc de case și l-au mutat acolo. Aici era strada română mare, strada română mică, deci erau și români în cetate. Iar când i-au mutat jos, apare niște denumiri, orașul unguresc în centru, orașul german mai în dreapta și după aceea au fost două cartiere, Maieri și Lipoveni, unde au fost români. Acum, de pe la vremea principiului Gabriel Bethlen, i-au adus și pe evrei în Alba Iulia, i-au dat voie să se așeze. I-au așezat prin zona aia unde e sinagoga, au mai rămas numai o singură sinagogă. Ei cu timpul au avut două sinagogi, una unde e magazinul Unirea, unde a fost magazinul Unirea, una când mergi spre Cluj, una în dreapta care a rămas și una în stânga. Apoi până la urmă, când s-a construit pe vremea lui Ceaușescu, s-a construit magazinul Unirea, sinagoga aia a fost distrusă, s-a făcut demolată, s-a făcut magazinul Unirea. No, aici unde a fost hotel cetate, în terenul de instrucție armate, s-a fost cimitirul militar. Apoi, după 1950, cam prin perioada aia, l-au demolat, i-au dus, ce au mai găsit morminte pe acolo, rămășițe, le-au dus la gară, la cimitirul de la gară. Apoi, spunea bătrânii ăștia că au luat au băgat excavatorul și luau cu excavatorul și încărcau pe bascule cu oase, cu de toate și le duceau afară, au stricat. Da. Apoi, posterelul de instrucție armate, dar au fost și al armatei austriace, dar au fost și armate române. Da. Bunicul tău Barbu, tot îmi spunea că aici, în față, pe terenul ăsta, au făcut instrucție. Apoi, după 1918, au început să se mai dea locuri pe casă. Încet, încet, după ce a venit comunismul, s-au construit și blocurile astea. Asta este orașul de sus, acum orașul de jos. Mai de mult exista numai orașul de jos, după ce au mutat ăștia orașul acolo. Prin bălțile alea le-au mutat. O desecat. Reformat și după ce au fost scoși de aici și-au construit după aia o biserică în orașul de jos. Și luteranii și-au construit o biserică în orașul de jos, cam toți, ambele cam pe vremea lui Maria Tereza. Cam după anul 1740. Aici au rămas catolicii, ăștia mai aveau două biserici în orașul de jos, mai au una în centru și una spre gară, adică biserici catolice, dar de fapt au fost biserici mănăstirești. Aici, în dreapta, e spitalul militar. A fost spitalul militar până în 1948, după aia l-a făcut a devenit spital civil. Ultimul doctor a fost un Igna. A fost mare doctor. Eu s-a fost și el doctor. Nicolae Igna, doctorul care a fost aici comandant, ultimul comandant
După ce au venit comunismul tot l-a arestat, dezarestat. Apoi bunicul tău, Zdrenghea Ion, îți zicea că ăsta l-a salvat de la moarte. Doctorul Igna, a fost mare specialist în bolile de plămâni, foarte mare specialist. Avea ce avea cu potbalul, zice că planta asta salvează oamenii de la moarte, de bolile de plămâni. Na. Asta în curte este statuia lui Carol Davila, un mare medic român.